Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vorbim despre energia zilelor ce vor urma și vă rog tare mult să luați de aici doar lucrurile care rezonează cu voi. Ceea ce vă transmit aici este un potențial cu care voi puteți rezona sau nu, în funcție de rezonanță, în funcție de frecvența pe care ne regăsim în acest moment și eu și voi. Vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături, care reveniți aici cu drag de fiecare dată, iar dacă abia acum m-ai descoperit și mesajele de aici te ajută, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. Voi trece direct la subiect astăzi pentru că am nevoie să-mi păstrez energia pentru niște proiecte la care lucrez. În acest moment, energia se conturează precum urmează. Pot apărea situații neprevăzute, emoții intense, venite fie din impulsivitate, fie din emoții care, să spunem că te pot copleși, dar totul să spunem că este de scurtă durată. Și lucrurile pot lua o întorsătură așa cum nu puteai anticipa. Fie lacrimi de bucurie, fie un stres, dar minor, neașteptat, neprevăzut, dar de care te poți elibera foarte repede. Este o perioadă care îți oferă lejeritatea de a te adapta, lejeritatea de a-ți pune în practică niște planuri. Atunci când ești serios și dacă te implici suficient de mult și dacă acționezi în direcția pe care ți-ai trasat-o anterior, dacă pui în aplicare planul pe care îl ai în minte acum, dacă îți vezi de treaba ta, ești serios și dai dovadă de responsabilitate, de maturitate și de adaptabilitate. Să vedem ce ne spune mai departe energia. Poți primi ajutor de acolo de unde nu te așteptai sau poți avea o surpriză în momentul în care ceri ajutor unor oameni și te așteptai să primești ajutor din partea lor, să nu fie lângă tine sau să fie indisponibil din motive obiective, nu neapărat pentru că au ceva personal cu tine. Adaptează-te pentru că este de scurtă durată, să spunem impasul, provocarea sau emoția pe care o resimți în aceste zile. Recunoaștere. Este, uite, recomandat, conform energiei din acest moment, să recunoști dacă trăirea ta este autentică, dacă nu cumva preiei, să spunem, fie din experiențele anterioare, tiparul de acolo, fie de la cei de lângă tine, aceste emoții intense. Pe de altă parte, poți avea parte de recunoaștere în cazul în care ai niște planuri în minte. Nu procrastina, fă ceea ce ai de făcut, nu amâna, fii serios, fii responsabil și lucrurile îți pot ieși foarte bine, minunat. Se pot concretiza rapid, să spunem așa. Eliberarea despre care am vorbit și în emisiunea de ieri. Dacă nu-ți iese ceva, nu apăsa și mai tare pe accelerație, nu insista, pentru că vei vedea că dacă insiști, situația persistă. Eliberează-te, retrage-te dintr-un conflict, dintr-o discuție care vezi că nu duce nicăieri sau nu îți iese pe plac, pentru că așa vei obține deznodământul dorit, concluzia pe care o dorești. Vei vedea. Amintiri. Poate fi o zi destul de intensă la nivel emoțional, cea în care, să spunem că asculți. Este cumva o perioadă în care emoțiile intense pot ieși la suprafață în funcție de informațiile pe care le primești. Decizia ți aparține dacă te lași afectat sau dacă, așa cum am spus, îmbraci haina eremitului astăzi și mai degrabă te concentrezi pe responsabilități, pe planul tău. Răbdare, răbdare, răbdare. O avem pe Venus în Berbec. Ea va face un aspect destul de tensionat cu Luna și Luna va fi în Rac în zilele ce vor urma. Pentru că Racul înseamnă siguranță emoțională, înseamnă siguranță, înseamnă iubire.
Poate fi vorba și despre o declarație de moment. Poate fi vorba și despre faptul că te ia gura pe dinainte, cum se spune, spui ceva ce ulterior poți regreta, poți afla niște informații sub formă de bârfă, informații pe care nu trebuia să le știi. Poate fi vorba despre faptul că niște informații îți pot scăpa fără să-ți dai seama. O scurgere de informație sau poate fi vorba despre declarația cuiva care te surprinde și are, sigur că da, implicații emoționale. Și o zi de naștere sau o celebrare. O zi în care, sau o perioadă, mai corect spus, în care fie sunteți emoționali, fie plutiți puțin pe panta amintirilor. Uite, regina de monede și 3 de bâte. Cum ieșim din această energie în cazul în care ne provoacă sau ne displace? Prin a ne echilibra, prin lucruri concrete, prin lucruri practice. Aceste emoții care pot apărea de nicăieri sau această stare pe care nu o poți identifica poate fi ușor combătută prin a face lucruri practice. Avem aici soarele. Totul este bine, totul va fi bine. Găsește un lucru bun. Concentrează-te pe ce funcționează. Să vedem mai departe. Mai am aici o carte. Alt soare. Soare de 2 ori. O situație care se reglează de la sine. Fără o intervenție puternică din partea ta. Și era și Mercur într-un aspect favorabil cu Pluton. Poți trece foarte repede peste ceea ce te deranjează. Nu este de lungă durată, să spunem. Implicațiile nu sunt pe termen lung. Se pot schimba ușor. Lucrurile, evenimentele. 4 de bâte, îndrăgostiții, 6 de monede, 2 de monede, 7 de monede. Uite ce interesant că energia confirmă mesajul deja transmis anterior. Răbdare. Semințele au fost plantate. Este o stare cu emoții, simt emoții. Stai cu sufletul la gură, te apasă ceva, vrei să afli un deznodământ sau poate este agitație în jurul tău. Te poți retrage foarte frumos din încăpere, te poți retrage de pe mediile de socializare, din grupurile de oameni care îți transmit o emoție negativă sau dacă simți cumva că mediul respectiv nu-ți face bine. Găsește-ți tu drumul tău, ai culoare liber de manifestare și se pot face toate foarte ușor. Este o perioadă în care lucrurile se pot face prin detașare foarte ușor și poți reuși ceea ce ți-ai propus. La nivel de relații se pot duce negocieri, lucrurile se pot echilibra. Este ca și când depinzi de ceva anume, exact cum am spus, relații cu oricine, relații interpersonale, te aștepți din partea cuiva să îți sară în ajutor sau să facă ceva pentru tine, însă s-ar putea să fii surprins că persoana respectivă nu este disponibilă sau nu poate, te bazai pe cineva și omul respectiv nu este disponibil, însă altcineva, o persoană la care nu te așteptai, poate suplini acel gol lăsat de persoana pe care tu te bazai. Și va fi o surpriză plăcută, vei fi încântat de modalitatea în care se rezolvă lucrurile. În relația de cuplu, în relația amoroasă, este o zi în care să spunem că puteți decide niște lucruri împreună, puteți planifica niște lucruri. Nu este recomandat neapărat să acționați imprudent, ci să faceți planuri. Planuri care se pot schimba în viitor, însă cu cât mai clar, cu cât mai responsabil trasați direcția pentru viitorul vostru, pentru ceea ce înseamnă relația voastră, cu atât mai solid va dăinui în timp ceea ce planificați acum. Poate fi vorba aici și despre o împăcare, despre o conștientizare, despre o aplanare a unui conflict, despre a lăsa deoparte niște lucruri care credeați că nu vă avantajează, pentru că acest 2 de monede vine cu alegeri. Veți avea de unde alege. Este o zi, să spunem așa, uite, veți vedea marea majoritate, să spunem că emisiunea pe 29, pe 30, pe 28, este o influență a numărului 2, a parteneriatelor, a tandemului.
un lucru duce la altul. Și cu cât sunteți mai practici, sunteți mai prezenți în viața voastră și în această manieră, să spunem că vă protejați de interferențe din exterior care v-ar putea ataca, care v-ar putea încurca, să spunem așa, emoțional. Pentru planul financiar, pentru locul de muncă. Este o zi în care lucrurile decurg de la sine, în care s-ar putea să nu se întâmple prea multe, pentru că știți ce aveți de făcut sau pentru că este în desfășurare ceva și voi urmează să vedeți niște rezultate în viitorul apropiat. Pot apărea mici interferențe, mici schimbări de plan, dar pe care aveți capacitatea să le integrați, să le transformați către un bun mers al lucrurilor. Pe zona de sănătate este o perioadă liniștită. Este o perioadă în care aveți opțiuni la îndemână, în sensul că dacă vă enervați, dacă hrăniți foarte mult boala, afecțiunile pe care le aveți și stați cu gândul la acele afecțiuni, la acele simptome, s-ar putea să le vedeți crescând în corpul vostru, în trăirea voastră. Însă dacă le ignorați și vă concentrați pe ceea ce aveți de făcut astăzi, s-ar putea să uitați, cu ghilimele de rigoare, de durere. Avem 9 de cupe. Vorbeam despre o dorință care se poate îndeplini și despre faptul că poți primi și recunoaștere. Nu te stresa, se întâmplă ceva în jurul tău, dar este de scurtă durată. Lucrurile se vor echilibra. Uite, se vor echilibra. Ai puțină răbdare pentru că intenția ta va duce acolo unde îți dorești. În lucrurile pe care le poți tu gestiona în realitatea ta. Nu acolo unde să spunem că realitățile noastre se întrepătrund. Pentru că acolo lucrurile nu depind de tine, dar ai totuși niște alegeri, niște opțiuni la îndemână. Avem puterea. Puterea să îți controlezi emoțiile, atracție, magnetism, cineva te vede, te remarcă, te-a văzut, te-a remarcat, acum analizează. Este aici o persoană care analizează dacă intervine sau nu. Fie la locul de muncă este o persoană care te susține, fie este vorba despre o analiză, despre faptul că cineva analizează propunerea ta. Și să știi că propunerea ta este una îndrăzneață, planurile tale, gândurile tale au sens și pot fi foarte ușor validate și transformate în ceva concret. Roata destinului. Jupiter și Saturn poartă acel dialog despre care vorbeam, o lecție despre echilibru, o perioadă în care să înveți cum să gestionezi ceea ce se întâmplă în jurul tău, în ce te implici și în ce nu. De ce? Pentru că pentru următorii 3 ani va retrograda o perioadă, este foarte adevărat Saturn, dar pentru următorii 3 ani tu torni fundația care, mai bine spus, vei construi pentru următorii 20 de ani cu Pluton în Vărsător. Și îl avem și pe Neptun în Berbec. Avem alți 12 ani aici, deci totul este suprapus. Acum tu torni fundația pentru niște lucruri care se vor suprapune. Ai oportunitatea să clădești. Atunci când știi exact ce vrei și către ce vrei să te îndrepți. Poate fi vorba și despre o joacă care se transformă într-un proiect fabulos, fantastic. Aici este magnetism, este pasiune, este iubire, este leul, o dorință. Recunoaște ceea ce simți, validează-ți emoțiile. Dacă treci printr-o supărare, să spunem, sau ești trist, acceptă situația respectivă, nu fugi de lacrimile tale, nu fugi de starea ta, validează-o, pentru că trece repede, mergi mai departe. Și împăratul, o soluție. Vei avea posibilitatea să acționezi, dar împăratul nu acționează înainte de a lua în calcul toate posibilitățile. Acționează calm. Exact așa este perioada ce vine. Acționează calm. Nu te lăsa declanșat, fii înțelept. Pentru că
poți interveni asupra unor lucruri, nu este totul pierdut, se poate face ceva, dar totul vine din această cumpătare a ta, din această capacitate de a te adapta. Să spunem, spre exemplu, dacă fac ceva, se poate întâmpla asta, dacă fac altfel, se poate întâmpla asta. Și atunci vei vedea cum îți este potrivit acum să acționezi. Împăratul poate fi și locul de muncă, poate fi o recunoaștere la locul de muncă, poate fi o promovare la locul de muncă, ești invitat într-un loc anume, poate fi vorba și despre o șansă, ești omul potrivit la locul potrivit, ceva neașteptat, te poate surprinde și lacrimile tale sunt de bucurie. Este aici o surpriză, dar care declanșează, să spunem, în aceia dintre voi care rezonează cu acest potențial, o stare extraordinar de bună, nebănuit de bună. Aici avem următorul aspect. Fă-ți treaba, tu fă ce poți, fă ceea ce poți tu. Poate fi la locul de muncă o veste foarte bună și sănătatea. Lucrează conștient la sănătatea ta. Atenție la emoții, la palpitații. Nu vă expuneți la efort fizic îndelungat. Este un mesaj important pentru unii dintre voi. Și manifestare. Se întâmplă niște lucruri, să știți că, așa cum am spus, în tot răul este un bine și în tot binele este și un rău. Nu trăinim ca să suferim. Există portițe, dar schimbarea vine din noi înșine și noi avem oportunități la fiecare pas. Nu că aceasta seamănă cu creierul nostru, emisfera stângă, emisfera dreaptă. Contează foarte mult cum te echilibrezi astăzi. Pentru că, pe de o parte, ești creativ și emotiv, pe de altă parte ești rațional și să spunem că pragmatic sau poate mai rece. Alege tu cum vrei să-ți fie viața și viața ta așa poate fi. Vreau să văd aici pentru manifestare, pentru că avem și roata destinului, este Jupiter aici, pe semne că în perioada aceasta Jupiter are putere din Gemeni, ceva la nivel de comerț, de tranzacții, de vânzare și de plan financiar se poate întâmpla. Poate fi un nou loc de muncă, poate fi o afacere, poate fi o revenire spectaculoasă a cuiva în viața ta sau a ta într-un anume context pe care îl trăiești acum. Moartea, transformarea. Poți să schimbi ceva. Poți să schimbi ceva. Ceva se poate schimba. Nu știu la ce te gândești în acest moment, dar lucrurile la care te gândești tu nu sunt 100% permanente. Totul se transformă. Totul în jurul nostru se transformă și de multe ori, pentru că nu avem capacitatea de a vedea imaginea de ansamblu, ne blocăm în lucruri mărunte. Transformarea, o revenire, poate fi și la nivel medical, o revenire spectaculoasă pe care o sărbătorești, de care te bucuri. Poate fi vorba și despre faptul că se deblochează ceva, atât la nivel financiar cât și în relația ta. Pot fi zile de liniște și asta este absolut superb când se întâmplă. Pentru că de acolo tu vei avea oportunitatea să modelezi mai ușor realitatea pe care ți-o dorești. Ce mai văd aici este un răgaz, un timp de gândire. Ori cineva își cere un timp de gândire, ori tu îți iei un timp de gândire sau ia-ți un timp de gândire. Pentru că vei reuși ceva anume. Uite, este o perioadă de liniște, de relaxare. Sunt câteva zile de relaxare din care înveți ceva sau studiază ceva, poți studia ceva, poți face niște cursuri, se deschid niște oportunități pentru tine. Oboseala pentru care poți găsi soluții, fie să intervii prin hrană vie, prin vitamine, prin suplimente, fie prin odihnă. Poate fi vorba și despre a nu te mai implica acolo unde, să spunem că nu ești apreciat. Fă cât trebuie și cât poți. Nu peste puterea ta. ADN-ul și lumea întreagă. O perioadă care ne implică pe toți. Ce face unul,
este resimțit și de ceilalți. Schimbări pentru noi toți, uite, pentru întreaga lume. Pot veni niște vești care să ne surprindă. Dar avem protecție, din calm, reușim mai bine. De ce vă vorbesc despre calm? Pentru că este o frecvență unde nu poate penetra, să spunem așa, ca să mă înțelegeți, răul. Dacă tu hotărăști, dacă tu decizi că ești bine, pot să vină în jurul tău o grămadă de situații, dar care să nu te afecteze. O zi de naștere, o sărbătoare, ceva ți iese bine, ceva reușești să faci. Din nou protecție și protecție care vine prin înțelepciune. Avem și noi ajutorul nostru, avem protecție divină. Treburile casei, responsabilitatea, este în responsabilitatea ta. Să acționezi, să închei ceva, să corectezi ceva, să termini ceva sau să faci ceva. Asul de spade, claritate, idei geniale, soluții, idei despre stabilitate. Cum să stabilizezi o situație? Un management al crizei foarte bun. Sunt oameni care au un management al crizei desăvârșit și oameni care intră în panică foarte repede. Situații prin care poți naviga liniștit. O vizită, o concluzie, un deznodământ, ceva se calmează și se liniștește. Sau cineva se calmează și se liniștește. Uite, asta cu planul internațional și cu microscopul. Dacă ar fi cineva să studieze statistic vorbind ADN-ul nostru, ne-am trezit practic toți rude între noi. Din nou protecție și o victorie. Ceva frumos se întâmplă. Nu știu ce, dar se întâmplă. Apa, energia se poate schimba. Judecata și o vibrație înaltă. Să folosim vibrația înaltă pentru că asta ne poate ajuta să schimbăm. Săgetătorul. Se trasează o nouă direcție în această lume, știți deja? Însă acolo unde noi dăm dovadă de solidaritate și de egalitate și ne ajutăm unii pe ceilalți, suntem imbatabili. Mână cu mână, front comun. Planul internațional, spațiul, profesorul, înțeleptul, chestiuni legale, chestiuni legislative, care pot fi modificate. Ocupă-te de tine și de aproapele tău astăzi și vei vedea că se rezolvă ceva foarte important. Familia. Rezolvi ceva în familia ta, să știi. Primești iubire din partea familiei, din partea copiilor. Cineva te așteaptă cu sufletul la gură sau îți face o vizită. Și sunt emoții acolo, sunt sentimente, sunt trăiri frumoase, înalte. Q. Retrogradare. Pluton este în retrogradare. Nu prea are forță, să spunem acum. Ne testează și ne arată o prefață a viitorului. Iar dacă noi nu vom acționa în consecință, s-ar putea să implementăm inconștient niște lucruri care nu ne avantajează. O revenire spectaculoasă, o încheiere, un răspuns pe care îl aștepți de mult timp. Răspunsul acesta are legătură cu ceva la care te gândești tu acum. Te poți elibera de o situație foarte stresantă din viața ta. Veronica mai este aici. Știți filmul cu Veronica? Și cu trăistuța fermecată. Ai o zână ta. Ai pe cineva care te protejează. Ai pe cineva de partea ta. S-ar putea doar să vină în viața ta ca o surpriză, să nu fie cine te aștepți tu. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți zile minunate, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!